Bună ziua! Eu sunt Eugen de la Procuria, iar în acest scurt video vă voi arăta cât de ușor este să vă înregistrați furnizorii noi în Procuria. Vă face acest lucru prin intermediul modulului de înregistrare furnizori, cu ajutorul unui formular pe care îl construim exact cu informațiile pe care doriți să le obțineți dumneavoastră de la furnizori. Vă voi arăta un exemplu. Acesta este practic dashboard-ul tuturor formularilor pe care le-am primit de la potențialii furnizori. Iar acesta este un exemplu de formular pe care îl putem trimite la furnizori. Și aici avem doar câteva exemple de câmpuri, numele companiei, adresă, țară, tipul business-ului, tipul companiei, catalogul de produse, servicii și niște date de contact. Să zicem de asemenea că, nu știu, departamentul financiar dorește să obținem de la potențialii furnizori și numele băncii și IBAN-ul. Pur și simplu vom crea aceste câmpuri, eu le am deja create. Numele băncii și IBAN-ul și vom vedea în scurt timp cum aceste câmpuri vor apărea efectiv pe formularul nostru. Deci este atât de ușor să adăugăm efectiv alte câmpuri de care aveți nevoie. Așa cum spuneam, acesta este doar un exemplu, putem să ștergem, putem să adăugăm alte câmpuri așa cum aveți nevoie. Vom completa aici doar cu câteva informații, vom atașa și un catalog de produse. Și după aceea, ce vom face? Confirmăm că toate datele sunt ok și apăsăm pe butonul Submit. În acest moment, potențialul furnizor ne-a trimis acest formular, iar de aici încolo, ce se întâmplă? Practic, vom primi mail-uri. Potențialul furnizor va primi un mail prin care ei aducem la cunoștință faptul că am primit formularul și că vom reveni cu feedback. Aceste mail-uri pe care vi le arăt vor putea fi schimbate așa cum aveți nevoie, iar responsabilul de la procurement, responsabilul cu formularele, va putea să acceseze direct formularul din mail. Să spunem de asemenea că vrem să obținem și o aprobare de la directorul general pentru acest furnizor. Pur și simplu vom apăsa pe acest buton, cere aprobare, moment în care aprobatorul, în acest caz directorul general, va primi un mail prin care va putea efectiv să vizualizeze ce are nevoie, formularul respectiv. Poate uita pe toate detaliile, le poate și modifica. Vedem că statusul inițial era în draft, acum este trimis către aprobare și după aceea pur și simplu vom aproba. În momentul în care avem statusul aprobat, ce putem să facem este să înregistrăm furnizorul. Prin apăsarea acestui buton, practic noi creăm un workflow, îl numim noi, prin care toate informațiile pe care le avem de la furnizor vor trece în lista noastră de furnizori. Sau puteți să alegeți efectiv câmpurile care doriți să se ducă în lista de furnizori. În momentul în care apăsăm pe acest buton, înregistrează furnizor, vedem că statusul este înregistrat și dacă ne uităm în lista cu formularele de înregistrare, putem să vedem aici toate formularele primite de la furnizori, statusurile lor putem să filtrăm, să vedem exact ce anume este în lucru, de exemplu. Și vedem aici, XYZ Company. Dacă mergem în lista de furnizori, vedem că este practic primul furnizor aici, în capul listei, fix furnizorul pe care l-am înregistrat mai devreme. Deci este atât de simplu să ne înregistrăm noi furnizori, pur și simplu le trimitem aceste formulare de înregistrare, iar după aceea toate informațiile se transferă automat în această listă de furnizori. Dacă doriți să aflați mai multe informații despre această funcționalitate sau despre orice altă funcționalitate din Procuria, vă rugăm să ne contactați folosind formularul de contact de pe site-ul nostru procuria.com. Vă mulțumim, o zi bună, la revedere!